albe. Cu un pahar și vin în mână florile d'albe, dar câți vin la tăți le închină florile d'albe. Și ce mână pusui eu cu florile d'albe, să-i vedea zile norocul, florile d'albe. Yeah.
Jupânia asta, gazda noastră, bine s-o gătat. E o lună, e o săptămână mai vârtoasă ca noastră zi bună. De departe ne vide, de aproape ne cuprinde, ușile ne deschide și pe masă ne pune un colac mândru și frumos. Cred că e mândru și frumos, că e din pielea lui Hristos. Fie greu bobos să-l mănânce gazda sănătos, la anul și la mulți ani! Mărindu-se cu câinii oamenilor prin gază. Și jupânul gazdă s-a sculat într-o dimineață, de bună dimineață, și-o trezit fetele și-o hămat iepile. Și să luădă să dusă pe un drum pietros până la lungașul de jos. Și trecu Crișul și s-a întâlnit cu Mișu. Mișu avea o nevastă pe care o chema Mărișcă. Jupânul gazdă o întreabă: „Păi Mărișcă cătușcă, indivin doar nimica. Apoi iete gazdă de te du, până s-o gătat drumul. Acolo i-a dat o daie mare, plină cu butaie gol. Și acolo îi putea numai banda că i-a avea. Dar și jupânul gazdă a luat 1000 de litri, dar i-a luat pe bani. Și ne dă și nouă la oameni să facem o veselie, veselia asta frumos, la nașterea lui Hristos. Fie gazdă sănătos, sănătos cu voie bună și-l vei cu noi împreună. Cine o bea din el să-i se facă sânge. Amin! Câinii oamenilor pe gază.
Și jupânul gazdă s-a trezit într-o dimineață și-a prins patru cai pițicai, la o voce de mălai, cu roche de putregai și cu hamul de la ce fai de mine cum s-a duce. Un deal mândru și-a scuțit, ca o tincă de puțit. În vârful dealului, sfatul și ocoșul, să sfătuire să ocoșire, că ce-am venit ca caii ococea, ei să gândiră și fenice caii, că doar ei trag cocea. O ață de lână, ca cea lăpoși mai la mână. Și s-a îndălirăi pe dealul hodrogului în jos, cât cocea păstă cai, cât caii păstă cocie. Și apoi și vedeți voi, dar, cercurile, bercurile, doașele, pârloașele, fundurile, fundurile și pălinca ogașului. Dumnezeu, stându-l în prun, văzut că nu-i lucru. Și trimisă doi pe dinapoi, cu straițele în spate și cu ciocanile turbăgate. Unul făcu cioc, unul făcu boc și pusă turdăul la loc. Dacă nu mă credeți, ia caci și vedeți. Trăiască gazda noastră!